dar ce tot eu mi-am schimbat. Asta seamănă. Am vrut de asta de... Da? Am arătat. S-a băgat aici, am arătat ăla. Cred că pedala e jos de tot, nu? Că s-a umplut cumva. De fapt, dacă el n-a avut aer, cumva lichidul de aici s-a dus înapoi în borcan. Da, da, aici până se face, aici o să dureze. Aici, că până se strâng ele. Aici mai trebuie să nu prea mult, că se... Da, da. Așa, asta e frumos aici. Păi mi-a luat 150 pentru aerul condiționat și 200 manută. Da, roata a făcut, nu știu cum. A trebuit întâi să golească instalația, au umblat, au umplut-o și a luat 2 ore. Da. Să vedem acum dacă merge mai bine.